Dragii mei telespectatori, Casa Iubirii, bine ne-am reîntâlnit. Astăzi voi face rezumatul zilei de ieri, dar nu înainte de a vă mulțumi pentru vizionarea vlogului și pentru distribuirea lui, în mod special Dan Kipper, Maia Golovin, Florica Perca, Duță Nicoleta, Doina Roșca, Emilia Isate, Petru Achim, Ghiță Ghiță, Dea, Maria Mirabela, Maia Maria, Maria Braică, George Ombre, vă îmbrățișez cu drag, a voastră Pandele Laura. Vreau să vă mulțumesc pentru live-ul de aseară, live-ul telespectatorilor. Am fost destul de mulți în spate, nu în față, că în față le este rușine. Dar mă bucur foarte mult că am râs cu mare poftă aseară și fiți cu ochii pe TikTok, 9-10 jumătate și domnul Ivan, v-am deblocat. S-ar putea să intrăm în seara asta iar pe live. Mi-am propus ca în fiecare seară până la finală să pot intra pe live-ul telespectatorilor și să ne spunem părerile despre ceea ce se întâmplă, nu de alta, dar veți vedea că de la zi la zi se schimbă situația în casă și finala îi face pe anumiți concurenți să se transforme în mielușei sau să cadă în penibil cât de falși sunt. Vă mulțumesc încă o dată din tot sufletul pentru live-ul telespectatorilor. Dragii mei telespectatori, astăzi fiți cu ochii pe Facebook și pe Instagramul meu. Voi continua a nu știu câta parte, 11, nu mai știu, să vă arăt dovezi ce făcea acest Robertică și cum dădea informații din casă. Și rugămintea mea, distribuiți-le ca să vadă stafful ce face Robert și că acest Robert nu are dreptul să ajungă în finală și să fie premiat de staff. Nu de alta, dar ne arată cei din această emisiune că în emisiunea lor nu se ține cont de regulament și că se favorizează anumiți concurenți. Și bineînțeles că își pierd din credibilitate. Sperăm să se facă dreptate măcar pe ultima sută de metri. Ieri în emisiune, dragii mei telespectatori, o vedem pe Vlada că dansează tot așa lașciv și provocator și tot Antoni este de vină. O vedem pe această Vlada că ne arată ea cu degetul și spune: voi nu știți cum sunt femeile din Moldova de Sud, că așa dansează, momălași. Măi, femeile astea din Moldova de Sud, de asta sunteți renumite ca șervețele și șat după șat? Că dansați provocator să vă vadă toți bărbații? O vedem pe Vlada că n-o duce capul și că spune că și fostul tot așa îi reproșa. Asta s-a întâmplat cu o zi în urmă. Păi, scuză-mă pe mine. Șervețele de unică folosință nu ai cum să le ții pe post de iubite sau neveste. Și așa că, dragii mei telespectatori, încă o dată, Antoni ne-a demonstrat tuturor că este bărbat și că nu se lasă călcat în picioare de astfel de specimene și că este atât de asumat încât a pus punct acestei relații chiar în seara de Revelion. Bravo ție, Antoni! Așa ar trebui să procedeze toți bărbații cu astfel de specimene. De ce vă spun lucrurile astea? Genul ăsta de femei ajungi de te bați în cluburi pentru ele, că ele râd cu bărbații, ele dansează cu bărbații și atunci un bărbat, dacă este în club și este și sub influența alcoolului, riscă să fie bătut, să bată, să ajungă. De ce? Că vrea să se destrăbăleze una ca Vlad. Ce vedem? Bianca, bineînțeles, fiind consăteana ei și având aceleași apucături, tot timpul am văzut că vrea să-l scoată pe Antoni într-o lumină proastă și să spună că Antoni de mult vroia să scape de Vlada. Din punctul meu de vedere, eu zic că Vlada a vrut să-l supere pe Antoni, că Antoni
să fie nevoit să pună punct ca ea să vină în sezonul 3. De ce? O iubită niciodată, dar niciodată nu-și trădează iubitul. Ea este, că Bianca a spus, ea este cea Vlada care a dus filmulețul la staff când Antoni a fost în club. De ce? Ca Antoni să fie descalificat. Iar atunci, cum... Dați-mi și mie un motiv întemeiat în care Vlada v-a arătat că ține la Antoni. Vedem că plânge foarte ușor, vedem că în momentul când aude muzica uită de supărare și începe să danseze, vedem că Antoni este deranjat de Vlada și îi spune că nu-i place că merge în club și cine îi sare în cap? Bianca și Catinca. Vlada se retrage și lasă pe pupezele astea să-l bage la colț pe Antoni. Antoni, din prea mult bun simț, a tăcut în fața lor când putea să le spună, dar ce, sunt cu voi în pat? Nu cumva mă culc cu voi și eu nu știu? Desăriți voi două pe mine? Lăsați-o pe fata cu care mă culc, care mi este iubită. Dar se pare că Bianca a planificat cu Vlada, asta e strict părerea mea, ca Antoni să fie deranjat și în așa fel încât să fie eliminat sau descalificat. Din punctul meu de vedere, pe Vlada am văzut-o foarte înflăcărată și foarte încântată când Patrick o bagă în seamă. Și râdea cu gura până la urechi. Mă, Vlăduțo, așa frumos te-a crescut mămica ta? Mă întreb și eu, că ai apucături de șervețel de femeie. Scuză-mă pe mine, dar n-ai dat dovadă că ești o fată decentă și ai abia 20 de ani. Deci tu, la 30 de ani, s-ar putea să fii cu kilometrajul măzlui de câteva ori. Ferească Dumnezeu! Și mai și pișochei așa repede, exact ca curvele. Scuză-mă pe mine, dar ferice și onoare și cinste fostului că a scăpat de tine. Ar fi cazul să-i ștergi și numele după trupul tău, pentru că dacă te-ai comportat și cu el cum te-ai comportat cu Antoni, atunci își meriți soarta din plin, fetiță. De asta ajungeți la bătrânețe cu câini și cu pisici. De bune ce sunteți și cât de mult vă respectați și cât de mult respectați partenerul de lângă voi. Atâta umilință ce ai putut să-i dai lui Antoni, n-am văzut atâta tupeu decât în femeile curve. Sper din tot sufletul, dacă vor fi aduși în sezonul 3, ca Antoni să nu se îndrepte spre genul ăsta de femeie, că îl voi taxa la sânge, nu de alta, dar nu l-a respectat, nu a demonstrat nimănui că Vlada este corectă și sinceră. A, corectă, da, dintr-un alt punct de vedere, că ăsta e felul ei, de femeie ușoară și că îi place să dea din dos, să bea, să meargă în cluburi și să își arate savarina la bărbați când dansează. O fustă până la fund și cu doi bărbați în genunchi și tu să te coțăi în halul ăsta, e clar că ți-au văzut și savarina. Așa că un mare, mare dislike, măi Vlăduțo. Și bravo ție, Antoni, că ai fost fer pe poziție și ai arătat lumii întregi că ești bărbat și nu ești lăbuș cum este Ionică. Imaginați-vă dacă făcea Biencuța așa, ce spunea Ionică? Ionică nici nu remarca, el remarca, dar nu scotea în evidență că este deranjat. Spunea, e normal, suntem la o petrecere, ea trebuie să se destrăbăleze. Cam asta e diferența dintre Ionică și Antoni. Bravo ție, Antoni, felicitările mele la scenă deschisă. Genul ăsta de femei nu sunt decât pacoste pentru bărbați. Oricând îi bagă în scandal și oricând vă lasă în casă să se destrăbăleze. Bravo, bravo ție, Antoni. Ce vedem, dragii mei telespectatori? O vedem pe Mihaela, care întoarce armele către Robert, armele în ghilimele. Se îndreaptă către Robert 180 de grade și vedem că spune, ca să vedeți cât de mult se contrazice Mihaela, la începutul emisiunii, Mihaela spune
că nu este într-o cunoaștere cu Cosmin și că nu este ceea ce vrea ea. La sfârșitul emisiunii, ce ne spune Mihaela? Mihaela spune ceva de genul că Cosmin este singurul bărbat care ar putea să o facă fericită. Păi când ești, măi, Mihaela, sinceră? Ce mai auzim de la Mihaela? Că la date-urile cu Robert nu s-a întâmplat nimic. Păi când ai venit, ai lăsat loc de interpretare că a fost, și mai ales el, date-ul magnific. Când ai fost sinceră, Mihaela? Deci, dragii mei telespectatori, cam asta a făcut Mihaela, ne-a mințit cu televizorul și ce observăm? Observăm pe Catinca că în momentul când Mihaela începuse să se tachineze cu Robert, ea râdea pe sumustăți, știind ce părere are Robert despre ea. Bineînțeles că și Robert a venit când a văzut-o pe Catinca și a spus că nu vrea să-și dea drumul la gură. Nu știu de ce Mihaela a crezut că dacă iau apărarea, încă mai am sentimente pentru ea. Este strict părerea ei. Ca să vedeți, dragii mei telespectatori, cum ei își respectă înțelegerea de la bun început, doar să se susțină că nu a fost iubire, nu a fost absolut nimic între ei, decât strategiile susținătorilor să se cupleze și să facă cuplu de complezență. Din câte mi s-a adus la cunoștință, Robertica pe Bianca o plăcea. Dar a apărut o persoană care i-a spus: dacă te apropii de Bianca, susținătorii mei nu te vor mai susține. Stați puțin și gândiți-vă, ce susținători, ai cui susținători îl susțineau pe Robert. Și așa că Robert ne-a mințit de la bun început. V-am postat acele comentarii când era vorba ca el să meargă cu Mihaela în camera roșie și o prefera pe Patricia. Nici de cum pe mine. Lăsați-mă cu proasta aia, cu țăranca aia proastă. Dar acest Robertică are tupeu să râdă de Radu, că a umilit-o pe Cristina în condițiile în care el a râs de Mihaela la toți, în fața tuturor, și din țărancă proastă nu o scotea. Iar Mihaela știe, dar se pare că Mihaela nu are demnitate și nu are bun simț să se respecte și se înjosește, se umilește pentru o final. Acum veți spune că s-a apropiat de Robert pentru un vot. Păi ce, Cosmin nu-i dădea votul? Eu zic că Cosmin îi dădea votul, dar demnitatea ei de femeie, m-ai călcat în picioare, m-ai făcut de râs în fața tuturor. Și acum ai nevoie de votul meu. Păi acum era răzbunarea cea mai mare, dacă se respecta. Dar bineînțeles că și ea trage pentru foloase și atunci demnitate ciuciu. Oșanco, nu prea ții la demnitatea ta. Asta este părerea mea și vă aștept și părerea dumneavoastră. Vedem pe Cristina și pe Radu, că acum sunt prieteni, nevoie mare, de când a auzit gongul și de când a auzit că Mihaela este finalistă, gata, Cristina s-a vândut pe loc, imediat a pogorât-o dragostea și simpatia față de Radu și ia uitați cum se duce spre Radu, ca să vedeți cât de falși pot fi. O vedem pe Bianca, că acum se sărută, ferească Dumnezeu, cu Ionică. Ionică e cel mai bun. Ca să vedeți, dragii mei telespectatori, cum această emisiune, în momentul ăsta, sezonul 2, a fost praf și pulbere. Cei mai falși concurenți din casă au ajuns în finală. Cei care au jucat cel mai mult teatru au ajuns în finală. Eu una am spus că voi spune cine ar merita să câștige. Din punctul meu de vedere, nimeni. Îmi pare rău, am spus că voi fi sinceră, am crezut la un moment dat Mihaela, Radu, dar din partea mea nu. Mi-ar plăcea ca staful să arate lumii întregi că este corect și că ține la demnitatea lor ca instituție și ca o emisiune corectă să nu premieze pe nimeni.
pe nimeni, spunând clar, pentru că s-a mințit și pentru că nu există dragoste, nimeni nu merită premiul de Casa Iubirii. Toate voturile care s-au strâns se vor returna la ceilalți concurenți. Asta mi-ar plăcea. Iar Robert, pentru că veți vedea acum 100% ce făcea Robert, descalificat. De ce? Că dădea informații din casă. Asta este strict părerea mea și chiar vă rog frumos să vă dați și dumneavoastră cu părerea ca telespectatori raționali și corecți, dacă credeți că merită cineva din sezonul ăsta să câștige premiul Casa Iubirii pe corectitudine, pe iubire, nu pe ce este votat de anumiți sponsori și oameni fanatici, pentru ceea ce au arătat în emisiune. Dați-mi un singur exemplu care credeți dintre concurenții finaliști, fete Mihaela, Cristina, Bianca, la băieți Radu, Robert și Ionica. Cine credeți că din ăștia șase a fost real, corect și a arătat iubire? Dați-mi nume. Cine credeți dumneavoastră, ca să văd și eu cum gândiți dumneavoastră, merită premiul de Casa Iubirii? Din punctul meu de vedere, niciunul nu merită. Cam asta este părerea mea despre ceea ce s-a întâmplat în sezonul 2. Fiți cu ochii pe TikTok. Mi-am propus ca până în finală să facem live-ul telespectatorilor seară de seară și să vorbim despre ceea ce se întâmplă în emisiune. Veți vedea că de la zi la zi se schimbă situația și vreau să discut cu dumneavoastră. Îmi pare foarte rău de Cosmin, pentru că este un băiat corect și sincer și s-au folosit toate fetele de el. Îmi pare rău. Dar, pe o parte, poate aceste lecții îți sunt de mare folos și vei înțelege că fetele nu sunt așa cum vor să pară. Asta e. Vă pup, vă doresc o zi minunată tuturor și nu uitați să vă uitați pe Facebook-ul meu și pe Instagram-ul meu, Laura Casa Iubirii, părerea telespectatorilor, să vedeți ce făcea Robert în această emisiune. Și fiți atenți la dată, din ce dată dădea el informații. Din luna februarie vedeți că el dă informații. Februarie, martie, aprilie, ceva de... La început, imediat, ca să vedeți ceea ce este Robert. Vă pup cu drag, a voastră, Pandele Laura, și distribuiți în masă să ajungă la Metin și la cei din staff. La revedere, o zi minunată tuturor!